Pe șantierul drumului de centură al municipiului Galați s-a încheiat ultima etapă de turnare a betonului la viitoarea cale de rulare a podului Hobanat. Construcția podului, conceput cu o suprastructură susținută cu cabluri din oțel, este parte a celui mai amplu proiect de modernizare a infrastructurii rutiere din județul Galați. Investiția totală este în valoare de peste 41 de milioane de euro, iar finanțarea a fost asigurată din fonduri europene, grație unui proiect derulat de Consiliul Județean Galați. Podul Hobanat reprezintă cea mai complexă parte a proiectului drumului de centură. Podul va avea o lungime de 500 de metri, va fi prevăzut cu 4 benzi de circulație, iar pilonul central de susținere, de care sunt ancorate cablurile din oțel, va avea o înălțime de peste 60 de metri. Structura din beton a podului a fost turnată în mai multe etape și s-a derulat simultan din ambele capete ale construcției, astfel încât întreaga suprastructură să fie permanent în echilibru față de pilonul central. Până acum sunt peste 10.000 de metri cub de beton care s-au turnat. Doar pe tabler deasupra sunt 2.000 de metri cub care s-au turnat. Astăzi se toarnă ultimii 370-380 de metri cub de beton, urmând ca apoi să se toarne un strat de 3 cm de hidroizolație, iar deasupra hidroizolației de 3 cm va veni primul strat de uzură. Bineînțeles, ca să încercăm să se protejeze pe perioada iernii atât betonul, cât și partea de hidroizolație. Pe lângă podul Hobanat, drumul de centură al municipiului Galați este proiectat să aibă o lungime de peste 10 km. Podul are ca scop scurtarea actualului drum de centură cu aproximativ 2 km și evitarea unor zone aglomerate din oraș. În momentul de față, stadiul este de aproximativ 80% din centură realizat, pentru că din total centură, 60% înseamnă lucrarea asta de artă, podul Hobanat. Și restul de 40% înseamnă partea de exproprieri și partea de drum de lățire a drumului. Dar ce a fost mai greu, din punctul meu de vedere, deja am reușit să realizăm. Adică să ajungem la nivelul de a finaliza cu betoanele pe șantier. Odată cu implementarea acestui proiect, va crește siguranța rutieră în zona Galațiului și timpul petrecut de șoferi în trafic. Pentru agenții economici, noul drum de centură va însemna conexiuni mai eficiente cu regiunile învecinate și costuri mai mici în activitățile de transport.